tuturor! Ce mai faceți, măi, că am revenit cu FIFA? Dar acum nu mai FIFA, acum e deja EF24, din păcate. Dacă vreți să vedeți echipa mea mai de mult, uitați-vă în canalul meu de YouTube și o să vedeți. Prima dată nu uităm pe shop ce este, dar băgăm și bănuți. Cine îmi să gândesc din asta. Știam eu. Bag într-un acum nu mai am bani. Și m-am gândit să fac asta videoclipul pentru că e frumos și bine, nu. Da să jucăm și așa ceva. Dar am o să merg cu băul meu să vedeți echipa mea. Trebuie băgat și nu am cine să băgăm. Așa. Apăs așa. Așa, gata, e bine. Și jucăm acum. Anul ăsta, și am primit căcatul, așa. Și hai să dăm kick off. Și Manchester City, Arsenal, bun și bine. Bine făcut frumos. Așa. Păi atunci ascultăm muzica și să vedem foarte frumos. Și am început. Și să vedem că sper că câștigă. Așa. Că nu că să da bine, nă! Nu știu, nu ajungem. Așa, Cristinever. Raul! Gol! Raul dă gol! Cunoașteți un prieten și un coleg de-al meu. O să poate vede videoclipul asta și o să zice Raul! Și capul direct. Oh, mamă. Zanilu și de cu capul rău. Și Ventește. Păcă Bayer. Raul de gol a sopuții. Stai. Hai pe lângă. Wow, era să dai steagul nostru, prostule. Și cred că câștigăm și capul, cine e acolo în atac? Și nu se poate! Oh, bă! Cine. Roberto Carlos! Gol! Roberto Carlos! Să bine, mă! Sigur că fetele n-au chef să se uite la FIFA, așa e, da. Sigur că fetele n-au chef să se uite la FIFA, așa-i? Așa e că n-au chef să se uite la FIFA. Ha, știu că n-aveți chef să vă uitați la FIFA, nu mai e băieți, așa-i? Dar, nu știu ce. Uitați și gola foarte bine, 2 pentru mine și 1 pentru Bayern München.
Henry Crane. Wow, ce piedică de... Betu, dai la radă piedică. Bă, Boschi, tu... Ce face? Așa faci să mă așa primul, faci așa. LOL. Ce bani, băi! Na, uite, am pus acolo blocule! Wow, Ronaldo! Și Roberto Carlos! Da, foarte bine! Căcatul ăla care eu se blochez, dracu! Hai, dă-i, face așa, dă-i, face pe dracu așa! Wow! Puie gura bulii! Tu ce naibii, măcar nu se pune că mi dă ăsta prostul nu. E ok, nu. Cine nu mă ajute? Ajutați-mă el! Wow, ce trick! Mamă! Nu, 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 nu se pune! Pentru că e fugie! Du-te-mă! Așa, bine, bine, bine. Așa. Hai că bine, mai avem timp. Oh, ce bine. Tot că dacă mai dau un gol din nou... Între Davis. Bă, voi dați piedicările rău. Fute-l! Dar nu ce naibii! Ieși așa de una pulii. Așa de acolo des. Fernando Silva. De acolo și nu-i bine nag de dracu. Bine că peseu acolo. Kim ce, nu știu ce, puturoasă chinezoică. Bine, no! Fix în minutul ăla, n-ai bine pauză. Bă! Ce-am făcut, mă? Bine, dacă ce crezi că știu eu, kick free! Tu duci odată, dar proste-ți fute! Cură! Du-te-mă, naibii! Că mai debat atunci. Dar bine, no! Ce vrei, dracu? Hai, du-te, bă, bagă-te, n-am treabă. Afautează! Du-te, mama, e gata, timpul nu mai am dispoziție. Vezi, nu, gata, s-a terminat. Nu mai se poate, gata, la revedere. Penalti, nu. Rămâne la penalti. Wow, ce fain. Bine, mă, Raul, bine.
dracu, mergi pe partea stângă! Mergi pe partea dreaptă, am zis, mă! Doamne! Ce faci, dracu? Doamne, s-a distrus-o. Ce-am făcut, bă? Ce-am făcut? Uite, am distrus-o, bă. Bine, mă, ce vrei. Dă-te gol, dă-te gol, bă. Hai, bine. Hai, ultima am pierdut, la revedere. Asta e ultima acolo și închid videoclipul. Gata, la revedere.